Bună ziua tuturor! Rețeta asta e foarte ușoară. Până-ți un băiețel o poate face. Astăzi să-i facem o surpriză Adelinei. Este bolnăvioară, așa că îi vom pregăti pliosele ei preferate. Pentru această rețetă avem nevoie de 4 ingrediente: 2 banane, un ou, 70 de grame de grâs și fructe. Acum vom pista bananele. Acum adăugăm ouul. Adăugăm grâsul. Acum adăugăm și fructele. Acum le amestecăm bine. Așa trebuie să arate compoziția noastră. Vom pune compoziția în forme. Mai adăugăm câteva afine. Le punem la cuptor la 110 de grade pentru 20 de minute. Uleiul